La cererea voastră, căutări populare mag, partea 5-a. Mulțumesc pentru 100 de abonați, video special în curând. Categoria cum se aude, așa se scrie. Sandwich maker, zaluzele, easy-uri, squishy, squishy, big deras, Gillette, Halloween, Cias copii, Bluetooth, cred. Smartwatch-uri, geacă și mai am câteva dintr-un alt material. Frigider, joystick. Categoria în curând pe mag. Coșciug, centură buric. Rezultate examen. Scutiri, bulan, ciocate, aspirator muci, căciulă dacică, boxă de pus pe bicicletă, adeverințe medicale cu ștampile. Categoria viața satului. Acumulator de căruță, cuibar de pui, caserole, ouă prepelițe, porci de vânzare, mațe de oaie, cazan, țuică stabil des, șoșoni, tractoare de lucrat via. Categoria cel mai nefericit typo. Acordeon, bicicletă pentru copii, smartwatch, încăcător laptop, tastatură de lucruri, resigilabate, dozator pe halabă, cleanță pentru poartă. Categoria știu exact ce caut, telefon pentru mătușa mea Gabriela, telescop de bătaie, biberoane care nu curg numai dacă trage bebe, schisi de comandat gratis de câmparat cu piscii. Vreau să văd toate jucăriile care le are mag din pompierul Sam. Ceva cu telefoane Marciu. Buton în spate, LG prețuri mai slăbuțe, mașină făcut bani falși, hârtie A4, iPhone cel mai scurt preț, categoria, brandul mare, Pepper și Wicas, Walwiwuv, Veniș înălbitor, tricou Armani, Calvin Klein, Huavep 10 leit, Gugi, Aulviu. Categoria întreabă Emagu, ce meci este azi din campionat? Unde găsesc bumeranguri adevărate de vânătoare australiene? Cum se numesc alea care se agață în copac? Cât costă un kilogram de pui? Cum pârlești un porc? Cât înseamnă 0,49 alcool? Și niște bonusuri pentru că am găsit mai multe materiale în curând pe EMAG. PC video chat, boxă de pus pe bicicletă, adaptor priză Sri Lanka, adeverințe medicale cu ștampile, acuzat CD Dani Mocanu, tocană de legume, 2018 înainte de taz, adeverințe și rețete și certificate de naștere. Și mai e și asta, A7 2028. Mai avem puțin și asta a fost tot pentru astăzi. Îmi pare rău dacă este mai scurt decât de obicei, atât am avut. Din nou, vă mulțumesc pentru 100 de abonați, sper să o ținem tot așa. Eu am fost gazda dumneavoastră, noapte bună!